Stimată doamnă doctor Carmen Elena Cârnu, președintele al Conferinței Naționale de Învățământ Virtual, stimate domnule vicepreședinte al CNIV, Ionel Florian Alexandru, stimată doamnă profesor Paloma Petrescu, moderator, onorat auditoriu, stimate doamne colege, stimați domni colegi. Mă numesc Adăscăliței Adrian, sunt de la Universitatea Tehnică din Iași, Gheorghe Asache din Iași, Facultatea de Inginerie Electrică. Prezentarea mea se referă la posibilitatea integrării inteligenței artificiale în educație. Lucrarea explorează impactul inteligenței artificiale asupra educației și modul în care inteligența artificială poate îmbunătăți performanța școlară, academică. Arhitectura sistemului inteligent de educație are următoarele caracteristici, care includ cuplarea structurilor tehnologice informatice, integrarea diferitelor resurse, inteligența artificială integrată pe platformă și interacțiunea colaborativă dintre om și sistem informatic. Sunt 6 domenii cheie de aplicare a inteligenței artificiale în educație, identificate din literatură, și anume sistemele inteligente de tutorat, analiza comportamentului de învățare al cursantului, elev sau student, evaluări automate și atestări automate, trasee de învățare personalizate, laboratoare virtuale și la distanță și roboți educaționali. Prin urmare, sistemul inteligent de educație are următoarea arhitectură: mediu educațional, care cuprinde și resurse de calcul digital, instrumente fizice de învățare, materiale educaționale online, platforme educaționale mobile, cărți electronice, biblioteci electronice, materiale educaționale tipărite. Acestea însă sunt suplimentate de categorii de aplicații ale inteligenței artificiale menționate anterior. Prin urmare, la acest mediu educațional, care cuprinde sala de clasă tradițională, mediul de învățare online, laboratoare de învățare practică fizice, contextul de învățare ambiental și domeniul de învățare virtuală îmbunătățit, se conectează studentul, cursantul, elevul și care beneficiază de materialele didactice proiectate de instructori care respectă principiile de instruire didactică, utilizează metode în așa fel încât elevul, cursantul să poată învăța autonom, să învețe prin rezolvare de probleme, utilizând jocuri educaționale, să învețe într-un sistem de grup colaborativ și prin experiență. Competențele necesare atât cursanților cât și educatorilor se referă, conform normelor stabilite de Comisia Europeană și nu numai, se referă la predare și învățare, unde trebuie să utilizeze modele de învățare cu ajutorul informaticii și inteligenței artificiale, să urmărească realizarea obiectivelor educației cu ajutorul sistemului, să utilizeze agenția umană ca fiind capacitatea unui individ de a determina un sens prin acțiune reflexivă și creativă și să asigure echitate. Studenții, cursanții sunt autonomi, în funcție, sunt respectate necesitățile de învățare diverse ale cursanților. Inteligența artificială poate reduce decalajul dintre cursanți datorită problemelor de inegalitate.
Evaluarea ține cont de diferențe personale, elimină erorile, verifică concentrarea cognitivă a fiecărui cursant. Resursele digitale asigură administrarea, guvernanța datelor și guvernanța inteligenței artificiale utilizată în sistem. Prin urmare, în cadrul de proiectare instrucțională, pentru competențe, asigurarea necesarului de competențe în domeniul inteligenței artificiale, acest cadru atacă, se referă atât la rezultatele învățării cursanților, sunt atinse cele 4 domenii cognitive ale cursantului, fizic, cognitiv, social și emoțional, respectă competențele necesare enunțate prin cadrul P21, care se referă la abilități, cunoștințe și expertiză pe care cursanții trebuie să le stăpânească pentru a reuși la locul de muncă și în viață. Ține cont de afectele și comportamentele cursanților. Proiectarea instruirii, unde intervine contribuția profesorilor, se referă la faptul că sunt respectate noțiunile de pedagogie pentru învățare și predare, utilizarea resurselor digitale și utilizarea tehnologiilor informatice, atât pentru realizarea materialelor didactice, cât și atestare și evaluare. Opțiunile de conținut care se adresează, realizate de profesori, care se adresează elevilor, permit cursanților să poată fi evaluați, sunt create cu ajutorul materialele, cu ajutorul inteligenței artificiale. Inteligența artificială este utilizată și aplicată, utilizată de profesor și aplicată și utilizată și de către cursanți, care ambii, și profesor și cursant, cunosc și înțeleg importanța și utilizarea inteligenței artificiale. La aplicarea inteligenței artificiale în educație sunt identificate 3 paradigme. Prima paradigmă: cursantul este beneficiar direcționat de inteligența artificială, fundamentele teoretice sunt comportamentale, behaviorism, implementarea are loc în sisteme inteligente de tutorat, iar inteligența artificială utilizată se referă la tehnici relaționale. A doilea model, paradigmă, susținut de inteligența artificială, elevul, cursantul este colaborator, fundamentul teoretic se referă la cognitivism, constructivism social, implementarea se face de regulă în sisteme de tutorat bazate pe dialog, iar mediile de învățare pot fi de tip exploratoriu. Tehnicile de inteligență artificială utilizate sunt rețeaua bayesiană, procesarea limbajului natural și utilizarea arborilor de decizie Markov. Al treilea model, paradigmă, cursantul este lider, ajutat de inteligența artificială. Teoretic, se face apel la conectivism și la utilizarea unui sistem adaptiv complex de adaptare, deci, a elevului la conținut pentru a învăța. Implementarea se face în sistem de cooperare, conlucrare între om și calculator, iar stilul de învățare este personalizat adaptiv.
Tehnicile utilizate se referă la interfața umană, sistem informatic, învățare automată din partea inteligenței artificiale și deep learning, învățare profundă care se referă tot la inteligența artificială care să ajute realizarea sistemului. Aspectele tehnice pentru scenarii de educație. Scenarii. Evaluarea elevilor și a școlilor. Prin tehnici de învățare adaptivă, abordare de învățare personalizată și analiza procesului academic. Notarea și evaluarea lucrărilor și examenelor se face și cu ajutorul recunoașterii imaginilor, a sistemelor de vizualizare computerizată și a unui sistem de predicție. Asta e pe partea de inteligență artificială. Predarea inteligentă personalizată se utilizează extragerea de date sau inferența cunoștințelor bayesiene, sistemele inteligente de predare și analiza învățării. Școala inteligentă sau universitatea inteligentă poate utiliza recunoașterea facială, recunoașterea vocală, neapărat laboratoare de tip virtual, realitate augmentată și virtuală, tehnologii auditive și de detectare. Educația poate avea loc și la distanță, online, și utilizând dispozitive mobile. Edge computing e un model de calcul distribuit care aduce calculul și stocarea datelor mai aproape de sursele de date. Sunt utilizați asistenți virtuali personalizați și se face analiza procesului în timp real. Structura tehnologică a modelului educațional care utilizează inteligența artificială, o să o luăm la nivelul de bază. Este realizată o hartă de învățare, o hartă de conținut și structura cunoștințelor și a metadatelor, datelor complexe, care acestea sunt utilizate în realizarea cursului, care să aibă clar definite obiectivele, scopurile procesului de învățare, care, în special harta conținutului, să țină cont de profilul studentului, de personalitatea lui, iar cunoștințele trebuie să fie în așa fel structurate încât datele de personalitate să fie disponibile instructorului în procesul de proiectare. Sigur, la nivelul 3, inferența cunoașterii sau cunoștințelor trebuie să facă apel la dobândirea de noi cunoștințe prin fapte existente pe baza unor reguli și limitări. Pe asta se realizează cursul. Consolidarea învățării trebuie să țină cont de profilul studentului, iar vizualizarea și procesarea cu ajutorul limbajului natural se referă la reacțiile elevului, cursantului. În final, nivelul superior, după ce cursul este pus pe platformă, se face evaluarea eficienței învățării materiei predate la curs, se verifică dacă a fost respectată învățarea adaptivă în funcție de profilul studentului, se face analiza învățării, se corectează pentru trasee de învățare predarea personalizată și modul în care au fost accesate, dobândite, obținute cunoștințele de către cursant. Concluzii. Pregătirea profesorilor și studenților pentru a utiliza medii mixte de predare și învățare ne-au adus la următoarele concluzii. Tehnologiile pot facilita un sistem educațional mai personalizat, mai eficient și mai inclusiv.
Perspectivele nu sunt relevante numai pentru instituțiile academice, ci și pentru factorii de decizie politică care urmăresc să adapteze sistemele educaționale la cerințele erei digitale. Cercetările virtuale trebuie să exploreze modul în care inteligența artificială poate fi integrată în continuare în curriculum pentru a-i spori eficacitatea și să abordeze provocări legate de infrastructură, rezistența la schimbare, atât din partea organizațiilor, instituțiilor, cât și a profesorilor și respectiv părinți, elevi, studenți, nevoie de dezvoltare profesională în domeniu a absolvenților. Această lucrare oferă o foaie de parcurs clară pentru viitorul educației inteligente. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Vă stau la dispoziție pentru întrebări.